Vă salut, dragi acvariști, viitori aquascaper, sunt Flaviu. Am spus că luna aceasta este dedicată plantelor, vom începe cu cele mai ușoare plante. Acvariul din spatele meu a devenit o fermă, îl țin mai mult pentru plante, în curând voi da un restart. Vă pregătesc o surpriză pentru luna asta legată de plante. În el dioxidul de carbon este oprit. Am pus instalația cu drojde și zahăr pe care în videoclipul trecut ați văzut cum am bricolat-o. Între aceste videoclipuri voi lăsa o pauză de 2-3 zile, dar eu le-am filmat unul după altul. Probabil pe mâine va începe deja să producă dioxid de carbon, dar haideți să revin la subiectul de astăzi, și anume plantele. Vă voi învăța cum puteți să înmulțiți mosul foarte ușor și foarte eficient. Poate ați observat că plutește câte ceva pe la mine prin acvariu, că tot aveam acolo diverse chestii care pluteau. O să vă învăț și metoda aceasta de a înmulți mușchiul, de a-l propaga. Vedeți că am de la plantele care vin în gel am niște căpăcele din astea, mai am caserole din astea de unică folosință pentru mâncare și în ele am deja mușchi pus. Este Flame Moss pus cam de 2-3 săptămâni. Vedeți că deja el începe să crească în sus, seamănă cu Flame Moss. Aici am niște Whipping Moss pus mai recent, cred că are o săptămână. Am niște Christmas Moss în caserola aceasta. Din nou Flame Moss. O caserolă la fel ca și astea, dar am pus și capac să vedem la care se observă ritmul mai bun de creștere. La cea cu capac creșterea este mai mică, se vede. Nu înțeleg de ce, probabil se consumă dioxidul de carbon mai repede, nu mă explic de ce, pentru că pe toate pulverizez exact aceeași apă, însă acestea au crescut mai încet, probabil și cantitatea de pornire a fost din start mai mică puțin față de cele care au crescut mai mult până acum. Să vă explic puțin de ce aveți nevoie. Aveți nevoie de niște apă cu care să pulverizați zilnic. Merge pulverizat chiar și de 2 ori pe zi. Stropit foarte bine să fie ud mosul și toată apa o scoateți după aceea în afară, ca să nu băltească în apă și să facă alge sau mucegai. Turnați apa în acvariu. Ele plutesc deasupra acvariului sau puteți să le puneți pe lângă acvariu, dar să aibă suficientă lumină de la acvariu. Ele plutind pe luciul apei vor avea foarte multă lumină. Se usucă repede, de aceea e nevoie să pulverizăm chiar și de 2 ori pe zi. Mai puțin cele care au capac. Cele cu capac putem să le lăsăm și fără să pulverizăm o săptămână întreagă, nu este problemă. De tot așa scoatem excesul de apă. Dar văd că au un ritm ceva mai lent de creștere. Aici am tot așa Flame Moss într-o caserolă, tot cu capac, văd că și asta un pic crește ceva mai încet. Poate capacul obstruează puțin și din lumină sau o reflectă înapoi către lampă. Nu știu exact explicația. În caserola asta am niște Crepidomanes. Cu plante de gazon n-am încercat, dar s-ar putea să meargă. Nu garantez, pentru că ele sunt mai pretențioase. Apa. Probabil cea mai bună apă pentru a stropi este apa de osmoză. Eu nu am osmoză, am un filtru destul de bun care mai filtrează apa de metale grele și alte nebunii de genul ăsta. Folosesc fie apă din aceea, fie apă distilată de la dezumidificatorul de cameră. Evit pe cât se poate apa din acvariu sau apa de la rețea, pentru că vreau să fie cât mai curată ca să evit cât mai mult apariția algelor.
cei de la Nevertebrate au făcut odată pe canalul lor de YouTube un video în care au comparat apa de rețea cu apa de osmoză și algele la apa de rețea apăreau extrem de repede comparativ cu apa de osmoză. Peste apa de la rețea putem să punem, adică de osmoză sau apa cu care vom pulveriza pe plante, putem să punem o doză de fertilizant, să zicem 5 ml, apăsăm o dată cât să iasă 5 ml. Sincer, eu acestea le-am stropit doar cu apă simplă, fără fertilizant, pentru că am vrut să văd dacă cresc în felul acesta. Presupun că dacă voi pune fertilizant, vor crește ceva mai alert. Posibil însă să apară mucegai sau alge. Creșterea este destul de bună acum, nu trebuie să vă așteptați să vă umpleți de mușchi, dar este cel puțin o metodă bună în care să-l conservați, să nu se distrugă, să-l puteți avea pentru un proiect viitor. Știți că opriți acest acvariu, îl puneți așa, lăsați până când vă faceți timp pentru restart să plutească, el va crește puțin. La poturile acestea se vede creștere cam de 50% în 3 săptămâni. Deci, cam 50% au crescut, ceea ce este bine, e mulțumitor. Cum procedăm, da? Metoda cu buretele v-am arătat-o, de a crește mosul. Avem acest burete plin de mos, alegem afară mosul care nu ne place. Ăsta nu este flame moss, de aceea îl pun deoparte, l-am scos afară să nu înmulțesc și specia respectivă, nu știu ce e, cred că e Java moss. Îl aleg frumos. Vedeți cât de mult poate să crească flame moss, are o creștere destul de mare și îl tundem cât se poate de mărunt. Cu cât îl facem mai mărunt, cu atât va crește mai repede și mai mult. Îl tundem aici într-un pot. Putem face tunsoarea asta direct în acvariu și să recuperăm ce am tuns cu un mincioc de pești. Punem frumos în păhărel, în cupa aceasta și îl va crește. Unde am văzut metoda aceasta, tot pe YouTube, pe ceva canal, nu mai mă amintesc acum numele, folosea caserole ceva mai mari, iar pe fundul caserolei avea un șervețel de bucătărie și pe deasupra șervețelului de bucătărie, era în 2-3 straturi, punea mosul. El spunea că în felul acesta șansele să facă mucegai sunt mai mici. Puteți încerca varianta cu șervețel de bucătărie, poate ajută și să se îmbibe de fertilizant și să ofere mușchiului suprafață pe care să se prindă. Nu știu exact, puteți încerca. Eu am încercat să, având la dispoziție păhărelele acestea care sunt ceva mai mici, am încercat să fac metoda cât mai simplă și a funcționat. Nu este prima dată când încerc, poturile acestea sunt recent puse, dar am avut pot în care a crescut până sus și am refolosit, am plantat mosul respectiv fără să am mucegai sau alge, fără probleme, l-am folosit. Aici ar mai intra încă așa cât încă o foarfecă, să zicem. Acoperim cam tot fundul, dar încercăm să nu fie adunate grămadă, să fie cât mai aerate, să intre bine aerul și apa când le stropim. Cam așa arată acum și cam așa va arăta peste 3 săptămâni. Cam cu 50% mai mare va fi. Bun, și îl vom stropi cu apă. La fel procedăm și cu niște Christmas moss. L-am luat pur și simplu din acvariu acesta fermă din spate. Îl tăiem cât se poate de mărunt. Bun, cred că ajunge pentru păhărelul acesta. La Christmas moss creșterea nu cred că va fi la fel de spectaculoasă, pentru că el nu crește în sus și nu vă dați seama, dar se va înmulți. Am lăsat ochiul libere aici ca să poată să meargă în stânga, dreapta, în toate direcțiile și le voi lăsa pe toate să plutrească deasupra acvariului.
Puteți să vă faceți și un acvariu dedicat pentru treaba asta, dar mi se pare o risipă de spațiu. Procesez toată cantitatea. Cam asta este, nu-i mare filozofie. În felul acesta puteți conserva bine mosul, puteți să-l și înmulțiți. Când mă duc la un client, iau 2-3 păhărele din acestea și folosesc. Trebuie să aveți grijă să alegeți mos cât se poate de curat, fără alge, să-l plătiți bine de mizeria din acvariu. Mosul este ca un burete pentru alge, ca un burete pentru mizerie, în el se adună alge, în el se adună mizerie, trebuie avut grijă. Odată intrate algele în mos, nu mai scăpăm de ele, deci trebuie aruncat mosul, așa că de preferabil să-l păstrăm curat de la început. Bun, cam asta este ceea ce am vrut să vă arăt. Dacă nu ați văzut videoclipul în care explic cum se poate crește mosul pe burete, ca și aici, cum se poate lega și lipi pe burete și crește pe burete, o să vă las și acel video. Mulțumesc pentru atenție, vă mai aștept pe canalul meu.